bună, dragii mei urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Amândoi au trecut prin încercări groaznice, au fost zile groaznice de durere, suferință și au depășit toate astea. Dragostea dintre cei doi nu a făcut decât să se întărească și, deși vine din Suhal, sau altul care apare, nu poate afecta ei, asta cred, pentru că amândoi chiar s-au descoperit pe ei în Sisi. Afirmația lor din ultimele episoade a evidențiat solidificarea dragostei dintre ei, bună încât și-ar aduce talentul de a juca cu actori consacrați. Nu a fost tratată bine în emanet, toți conspirau împotriva ei. Halil se îngrijește de el și a sacrificat-o pe Sila pentru ca el să devină mare. Regret foarte mult fata asta ca un înger. Halil a pierdut acea șansă când a ales să pună o plasă la spate și să pună lângă el o femeie care l-a distrus, și asta chiar îmi este suficient. Îl vină pe Halil de ce nu s-a căsătorit când o iubesc până ieri. A spus că Sila este femeia pentru mine. Acum e îndrostit de acea locoberen și Halil a pierdut dragostea acei prițeșe care îi pasă ce este stade se încheie. Atunci a întreagă glumit, dar speram ca amândoi se vor măsători cu Sila. Cu Halil îmi permit acei femei care se despart de bărbații lor. Azi s-a despărțit cu acel soț, și mâine se va despărți cu voi și o iubesc și iubirea și iubiste casa ei curată. Sila Halil. Nu înțeleg de ce îi aduci pe Sila și Halil într-o relație. Nu cred că Sila ar mai acționa vreodată împreună cu el. Cu siguranță l-a șters din viața ei și a trecut printr-o viață plină de succes și ea face. N-am nevoie de niște Halil care să o rețină în cariera ei de invidiat, așa că Halil i-a distrus cariera pentru a permite să o distrugă și pe a ei. Nu cred că Sila și Halil formează un cuplu de îndrăgostiți. Prin ce poti dovedi acest lucru? Iubirea între doi parteneri este cel mai frumos lucru și cel mai mare dar de la cel de sus, pe care nu trebuie să o irosesti cu ascuns. Isursi declarații, în care spun fiecare că sunt liberi. Nici cei care sunt căsătoriți în fapt cu cineva și apoi iubesc pe altul nu se ascund. Halil, la vârsta lui și cu experiența de viață, dacă ar iubi, chiar si-ar bate joc de sentimentele lui și ale ei? Ar fi amândoi de condamnat pentru batjocorirea relației de dragoste. Ea, dacă ar fi la prima iubire, s-ar ține o minte toată viața? Ce castiga dacă ascund relația? Și ce pierd dacă recunosc? Numai dacă nu au secrete care nu le dau voie să se iubească, atunci doi oameni s-ar iubi în taină. Vom trai și vom vedea. Ce fel de nuntă ai avut pentru acest bărbat? Sunt un cuplu drăguț și actori excelenți care îi critică din invidie pentru că nu a existat un alt cuplu de turci cu mai multă chimie să lucreze decât Sila și Halil. Sperăm și viața să-i unească pentru totdeauna. Zia este bolnavă și speriată când și-a văzut mama, dar Lele Zeher să-și amintească lucruri din trecut și să strice starea de spirit este prea mult, ca să nu mai vorbim de jocul care ia o scenă. Spunem, soarele meu, când am pus capul pe pieptul tău, de ce am oftat din pieptul meu? Cine te fură acum de la mine? Despre ce nuntă vorbim? Se spune că are o familie și că este căsătorit, că aleargă de la o femeie la alta. Forța a dispărut și nu se va întoarce și cu atât mai mult nu va juca în film cu el, că asta este necesar ca forța să-i o atribuie. Forța este liberă și independentă. Fericirea ei este înainte, lasă-l să-și trăiască viața, separat de forță. Nu cred că va fi nuntă, pentru că invidia celorlalți este foarte puternică și continuă. Viața este azi și acum și dacă există dragoste adevărată, te lupți împotriva oricăror șanse pentru a trăi mâine, nu contează pentru că nu știm. Sila este invidiat de mintii diabolice, dar iubit de Dumnezeu, cel de sus are grijă de ea, dar în viață vine și rândul celui diabolic și vă plăti înzecit. Susțiti de la mine, persoanele care fug numai după banii și avere ei nu au nimic, sunt săraci la minte, sunt săraci sufleteste, nu pot dormi noaptea, ei au în cap numai averea. Sila l-a părăsit pe Halil iubindu-l foarte mult.
pentru a avea libertate de a alege ce își dorește el, asa sunt de el berbecii stie sus se respecte, zi să respecte si persoana pe care o iubește. Nu o mai comparați pe Nanuca cu Sila, pentru că nu suportă comparație. Sila este sus iar Nanuca este foarte jos. Cât despre Sila și Halil Ibrahim, lăsați oamenii buni în pace să trăiască viața cum vor ei. Nu știi niciodată ce vrei, nu poți face actorii care îți plac să se îndrăgostească unul de celălalt. Urmărește serialul, bucură-te de jocul lor, dar nu intra în viața lor personală. Ce te-ai blocat pe Mahasin, astea sunt doar quasi canale, am văzut doar că Halil o ținea pe Sila de mână, o săruta pe frunte la concert, făcea o ședință foto cu același fotograf și coafor. El a fost fotografiat cu cainele Sila, iar dintre acestea alții doar bârfesc, dacă a confirma personal sau apare o poză, iar dacă nu este un fotomontaj atunci o să cred că sunt cu altcineva. Altfel îl leagă pe Mahasin cu un tânăr actor frumos din Esaret care a jucat deja în seriale celebre, dar nici asta nu cred pana nu îl vad. Dragii prieteni care arată dragoste față de Halil Ibrahim și Sila, vă vom transmite asta vouă, dragii noștri fani, pe măsură ce primim vești despre jucătorii noștri. Rămâneți pe fază pentru acces instantaneu la cele mai recente știri. Abonați-vă la canalul nostru și distribuiți videoclipul. Pentru a fi primul care vizionează, fi la curent cu noile videoclipuri activând notificările. Fi sănătos! Pascali